Sunteți un om pasionat de tehnologie? Cum vă... E mult spus, dar sunt... Da, probabil. Soția, dacă o întreb, care e mult mai puțin pasionată, ar zice că sunt pasionat. Dacă vorbești cu cineva din zona tehnologică, nu, sunt departe de chestiunea asta, dar da, mă interesează pentru că sunt foarte pasionat de optimizarea timpului, de timp. Timpul este cel mai important commodity. Toată viața noastră e o tranzacție de bani contra timp. Adică dacă e să ducem, să simplificăm, tot avem bunuri, servicii. Lumea așa spune în economie. Bunuri și servicii, nu? Oamenii au nevoi care sunt satisfăcute prin bunuri și servicii. Mai sunt două componente importante. Timpul. Și a patra componentă, banul. Dar banul în sine, poți să spui că satisface siguranța, nevoia de siguranță. Dar el în sine, da? Deci prin el poți să cumperi celelalte lucruri. Dar trebuie să cumpere această libertate, timpul. Asta, și asta mă pasionează extrem de mult. De ce? Pentru că în mod normal tehnologia ar trebui să fie într-o lume perfectă deflaționistă. Ea e deflaționistă. Ea face ca lucrurile să devină mai ieftine, mai affordable. Da? Comunicarea asta, faptul că avem acces la orice furnizor din toată lumea mult mai repede sau da, asta face ca prețurile să scadă în mod normal. Ele cresc doar prin intervenția guvernamentală a băncilor centrale, prin tipărirea de monedă. Dacă nu s-ar tipări monedă, tipări sau introduce în calculator, care din punctul meu de vedere e una dintre cele mai mari forme de jaf, nu pot să le spun altfel, la adresa timpului trecut al oamenilor, care este devalorizat prin emisiunea de monedă într-un mod artificial. În mod normal, timpul meu trecut este destinat satisfacerii nevoilor și dacă am surplus, pentru că consum mai puțin, am economii care îmi permit să cumpăr timp viitor. Libertate. Corect? Dar timpul meu trecut nu mai valorează. Nu mai valorează. Exact. Asta e de fapt ce mă pasionează din punctul ăsta de vedere și aici, într-adevăr, caut să folosesc această tehnologie, dacă se poate, să fac afaceri numai din calculatorul să fac afacere. Ăsta e modelul Freedom Group, oarecum. Eu caut să dau utilități profesionale unor oameni prin tehnologie și să nu mai ai prestatori, adică angajați sau